de la Oțean. Păi dați-mă însă. Cei din lateral, surprins, da? Dragi copii, ca în fiecare an, această competiție care până acum se numea 1 decembrie, da? Anul acesta am numit-o Memorialul Ioan Nicu. Știți cine a fost cu toții? Colegul nostru de suflet care a scos foarte mulți fotbaliști, care la ora actuală joacă și la Clubul Oțelul și la foarte multe echipe din țara noastră și ne-am considerat datori și vrem să o permanentizăm în fiecare an de acum încolo, dar încercăm să această cupă să o facem în aprilie-mai, exact când a decedat el, ca să putem invita și alte echipe de la alte cluburi, da? Și o facem pe nivele de vârstă și o să jucați fiecare la nivelul vostru de vârstă. Anul acesta am lăsat-o ca și în ceilalți ani, deci clasele 1-4 primari și 5-8, da? Pe cei mari care au alte competiții nu i-am mai băgat. Vă mulțumim la toți pentru participare. Competiția a fost foarte bună și am văzut că ați pus suflet și v-ați dăruit ca să câștigați, iar cei mai buni dintre voi și echipele și dintre voi, cel mai tehnic jucător, cel mai golgheterul, da? Și echipa care a câștigat seria, să o premiem cu câte o cupă. Pe lângă acestea, toți cei care ați participat, începând cu cei mici până la cei mai mari, veți primi din partea lui Moș Crăciun, da? Un cadou, o să-l aveți de la fiecare antrenor al vostru în parte, la vestiar, o să vă dea câte o sacoșică de plastic, iar pentru asta vrem să mulțumim primăriei, direcției județene, și avem doi reprezentanți aici, domnul Roiniță și Cătălin, și firma McDonald's, care ne-a sponsorizat cu cadourile pe care o să le primiți. Dulciuri, sucuri, că așa este frumos și bine ca iarna, înainte de Moș Crăciun, să primiți câte ceva, da? Acum, ca să nu vă mai țin nicio mult, încă o dată vă mulțumesc, vă urez la mulți ani, Crăciun fericit, un an nou cu bine, cu bucurii, atât vouă cât și părinților voștri și în același timp, pe lângă fotbal, vreau să aveți grijă și de carte, da? Pentru că nu se poate. Un sportiv foarte bun trebuie să învețe și bine, da? Încă o dată la mulți ani, multă sănătate, colegii mei o să vă strige și o să vă împartă cupele de care am vorbit puțin mai înainte, da? Deci numai bine, copii, vă doresc. Cu cei mici, avem un singur reprezentant pentru că au serbare și au repetiție. Deci dăm numai pentru locul 1, grupa vine Baciu Eduard la 2003. Poftim Eduard? Eduard. Eduard. 2002, da. Locul 1, veniți să-și face, haide. Da, Andrei. Și locul Andrei. Așa, locul 2. Locul 2, vino Alin. Bravo. Ia, Alin, uite de aici să facem o poză. Bravo. Gospine, vino încoace. Cosmine, ia uite. Și cupa aia în sus. Lișcă. Da. Locul 3, grupa formată de cei de la 2001, capitan Dorinel. 2001, da? Ia, Grosule, Dorinel. La grupa 99, combinată cu 2000. Așa. Acolo gândi. Și locul 4, grupa 99D, Năstase Tudor. Cupa. Vă așteaptă. Bravo.
Ei, dați pe la fiecare. Deci, locul 2. Grupa D, grupa D de 99. Grupa 2, veniți să vă luați cupa, locul 2. Grupa B. Ioniță, Marian, da? Cupa și diploma. Locul 4, grupa C, 1998, da? Capitan Barbu Luigi, da? Grupa 97, locul 1. Poftim? Capitan Munchiu Daniel. Locul 2. Grupa de 98. Locul 2. Locul 3. Grupa B. Dorin, vină încoace. Și locul 4 unde este Apostol. Echipa domnului Apostol care nu știu, noi 56. Da. Locul 3. Locul 3. Grupa 97. A, trebuie să face 96 de la Geaga. Locul 2. La 96. 96-a, grupa 96-a și locul 3, 96B, vină încoace. Atenție, mai avem câteva premii individuale, cel mai bun Atenție la premiile individuale. Cel mai tehnic jucător și golgheterul grupei respective. Atenție! De acum... La 2003 am dat. La 2003 am dat, la 2002, 2002? La 2001. 2001, grupa 2001, atenție. La 99 la tine. Deci, grupa 99. Cel mai bun portar, Dinicuța Andrei. Cele mai puține goluri luate. Dinicuță, bravo! Dinicuță! Cel mai tehnic jucător la această competiție, Oana Rareș. Bine! Iar la golgheter, pentru că sunt 3 copilași cu 7 goluri, așa s-a... Răducanu Gabriel, 7 goluri. Bravo, Gabi! Bravo, Și Gabi! Pavel Flavian. Bravo, Gabi! 99 ai dat, da? Da, Consiliul 1998. Și acum ai jucători, dar cei mai buni. Mai puțin. Ați înghețat și din partea direcției pentru sport, liceului sportiv, în prezența domnului director, o cupă pentru grija de care are de dumneavoastră și dumneavoastră să rețineți minuia cu cartea ce v-a spus. Da, da. Vedeți unde puneți cartea. La după 1998, diploma pentru cel mai bun portar, Trandafir Răzvan. Tot la această grupă, diploma pentru cel mai tehnic jucător, Neagu Robert. Și diploma pentru golgheterul grupei, Siron Daniel. Felicitări! Grupa 97. Cel mai bun portar la grupa 97, Cușmă Cezar. Golgheterul. Le puneți pe masă acolo. Cupele rămân la liceu. Da. Golgheterul echipei Drugău. Are și cel mai bun portar. Lasă că... Copii. Comisia de antrenori s-a sfătuit și a ales jucătorul competiției. Da? Noi am stabilit că, din punct de vedere și fotbalistic și al caracterului, Munchiu Daniel trebuie să primească acest premiu. Vă rog frumos să-l aplaudați. Bravo! Gata.